Salut și bine ați venit la un nou episod. Astăzi vom juca Brawl Stars. O să facem un opening box și mai vedem ce facem. Poate băgăm și câteva meciuri. Hai să începem. Sper să pice ceva bun. Măcar un brawler. Pică, uitați. El Primo, nu pot să cred. Nu e cea mai bună carte, dar eu nu aveam. Da, și pentru eu mă bucur. Acesta este contul meu mic. Contul meu mare are mai multe trofee. Băgăm pe El Primo puncte. Îl upgradăm. Deja level 2. Level 3. E foarte bine. Da, hai să băgăm un meci cu el. Bun, hai să bătem și Nita. Da, din cauza netului. Dar oricum, cred că mă băta și dacă nu era netul. Revină. Da, și revenim imediat să vă arăt și contul mare.